I don't know from... Deci uite frate, trebuie să trecem prin mai multe bărci ca să ajungem la mal. Nu e tare? Și iată-ne în orașul Male, în capitala Male. Un oraș care în 2014 avea 134.000 de locuitori și din ce am observat, ce am citit, are aproximativ 6 km pătrați. Deja mă simt ca în India aici. Deși n-am fost niciodată, dar parcă seamănă cu India. Dar îmi place. E mișto. Mi-a zis nenea asta să o iau în partea asta aici. Hai să vedem dacă o iau bine pe aici. Mamă, e pe invers și aici. Ia uite și aici câte scutere. Am trecut acum pe la trecerea de pietoni. Nici aici nu se dă prioritate. Abia a oprit unul. Periculos și aici. Băi, sincer, n-am văzut niciun turist până acum. Numai localnici sunt pe aici. Dar acum intru din ce în ce mai mult în oraș. Da, e din ce în ce mai... Băi, dar ce periculos să traversiți de aici. Uite, eu vreau să traversiți și o tască din partea asta. E foarte complicat să traversezi. Deci eu mă duc pe partea cealaltă, nu știu. Nu a fost viața mea. All okay? What? All okay? I hope. I wanna... You wanna cross? Yeah. How about shop? Local shop? When I coming back, this is a market with fish? Yes, fish market, food market, Lulu shop. Okay. When I coming back? Video. Yeah, video. My shop is there. Black bean. Where is writing shop? Black bean, it's all craft. Ah, okay. Where is black? Okay. Black bean. When I coming back? Okay, come on. Okay. Fish market, Lulu. My Okay. name is Lulu. What's the name? Antonio. Antonio, from Italia? No, Romania. Ah, Romania. Haji, eh? Hagi, yeah, Hagi. Vedeți, bă, frate, toată lumea știe pe Hagi, mă. Numai noi nu-l prețuim, mă. Primul lucru când mi-a spus a fost Hagi. Când auzi de România. That's why? I want to see fish market. Okay, come. Okay, I want to go inside and Fish market, fish market. Where is fish market? Fish market. Here? Fish Here? market, food market, Manta Point. Okay. Ah, this is okay. Thank you very much. Wow. Wow. Thank you very much. Hai să vedem. Mamă, ce miroase, chiar că miroase. Hai să vedem cum arată piața de pește din Male. Uite ce mare, ce pești mare au ăștia aici. N-am văzut fructe de mare până acum, doar pește. Sincer, nu mă pricep la pește. Nu știu ce marcă e, să zic așa, de pește. Ia, Redfish. Nu știu ce marcă de pește e ăsta. Dar... Uite aici bucăți mari de pește. De asta așa aș mânca. Mohamed? Video. Dar nu văd fructe de mare, n-am văzut deloc. Decât ca uite, friptură de asta așa, wow. Uite cum taie peștele. Bă, ăsta seamănă cu rechin, nu?
pregătește mișto și aici avem, ia uite cum arată. Ia uite ce mari sunt ăștia de jos. Ia uite și acolo. Da, asta a fost piața de pește. Vis-a-vis e piața de fructe. Acolo. Și aici, mamă, ce e aici, frate? Ia uite ce. What? Manta point. Ok. Bă, m-am pricopsit cu nea asta, nu mai scap de el. Stă mai pe mine. Hai să traversăm. Manta. Hai să vedem ce e și pe aici. Romania, Italia is very close, isn't it? Yeah. You speak Italian, right? No, I don't speak. Only English. Mamă, ce e în piața acolo. They are fishing boats. Not allowed to fish by net. Yeah, Net fishing not allowed. yeah. So if you fish market. Oh, fish. Asta e Right, pește, right. asta e pește uscat. Pește uscat e ăsta, frate. Mamă, ce miroase. Ce miroase. Pește afumat. Nu uscat. They're salted. Ia. Salted. Uite. Non-cooked. Non-cook? No cook. These are cooked. These are non-cooked. Da, am vrut să merg în piața de fructe și am nimerit tot în piața de pește. Miroase nașpa. Miroase a pește, de fapt. Și da. Hai să nimerim piața de fructe. Fruit is here? Yeah, okay. Let's go inside. Okay. Okay, thank you. Ia uite ce și aici de aglomerație. Și o grămadă de fructe. N-am întrebat de prețuri acolo la pește, dar o să întreb. Aici ce avem? Morcovi. Avem legume aici. Avem legume, dar nu scrie prețul pe nicăieri. Coconut without heart. Coconut, Nu avem niciun preț pe nicăieri. Și mie că dacă întreb, nu mai scap de ei. Aici avem banane și mango. Banane de-astea mici. Și uite, și pepene. Parcă e mai mișto în Egipt, are mai multe fructe în Egipt decât aici. Ia, hai să vedem, că pe aici arată mai bine un pic. Parcă sunt mai multe fructe. Uite ce mișto. Ia uite ce mișto să vedem. Ia să le fac, să opresc, să fac o poză. Ia uite câte sunt pe aici. Am făcut pozele, hai să mai intrăm pe aici pe undeva. Să vedem. Băi, asta ce-or fi, mă? Chili? Asta e chili. How much cost chili? क्या चिल्ली उड़नी 200 रुपया किलो 200 rupiah? या Ok. $12 Roșii n-am văzut deloc, ba da, uite aici roșii, dar sunt mai mult galbene. Și aici avem, eu nu știu ce să ăștia, nu vorbesc prostii, dar par dovlecei, dar nu cred că ăștia dovlecei aici, nu vorbesc prostii. Papaya. Bananele astea arată bine, așa mici. Varză. Ok. Ia hai să vedem și partea asta la altă. Să vedem ce mai e și pe acolo. Să întreb și câteva prețuri. O să cumpăr niște banane de astea mici. banana flowers. This is banana flowers? Banana flowers. Astea sunt flori de banane. These are curry leaves. Curry leaves. Curry leaves? Yeah. Curry. The smell is Curry, ah, curry. Curry.
The smell is very strong. You can smell. Yes, da, am mirosit chiar miroase. Jab full kilale. How much is 1 kilo to this banana, small banana? This small banana, how is kilo? Kilo for 30 rupiah. 30 rupiah? About $2. Very sweet. $2? Kilo. Kilo? It's not much to $2? I don't know. I don't know the price. 1 kg. It's not much to $2, 1 You kilo? want to see other market? Yeah, That side there's another market. ok. 1 kg. Wait. Hai că am cumpărat o banană de asta mică. Am dat pe 1 kilogram $2. 30 rupiah. Mi se pare mult, 30 de rupii, mi se pare mult, dar am zis să încerc, că cine știe cum mai ajung aici, nu știu cum arată, nu știu ce gust are, probabil tot de banană are gust. Hai să o desfacem acum. These are breadfruit. This is my friend Sharif. E bun, I boycott for 30 days. e bună, Sorin, de-a bună. Solo. Chili extra. Hai că acum merg la un restaurant să mănânc hamburta lipită de spate. Traficul aici e fenomenal și o căldură incredibilă. Cred că sunt 35 de grade. Și când mă gândesc că peste câteva zile ajung la minus sau la cine știe câte grade. Mamă, eu merg mai iau după omul ăsta, deci... Uite și aici o stradă interesantă. O să intru și pe strada asta. Hello? Okay, now we go to the restaurant. Hai să vedeți ce e și pe aici. Uite și lăpănogi. Hello! How are you? Good, you, how are you? Uite, Coca-Cola, Fanta. Wow, nice. Hai să vedem unde mă duce nenea asta. Aici e partea veche a orașului, am uitat să vă spun. Există și partea nouă unde sunt acele blocuri rezidențiale. Asta e un alt market cu fructe. Dar predomină bananele, după cum vedeți. Predomină bananele și... This is Bounty Maldivian chocolate. They are wrapped with banana leaf, Yeah. coconut with honey, not bee honey, coconut honey. It's going to give you a taste. Deci ăsta e un ananas din Maldive. Only here? Is only here? Only in Maldives. Yeah. Only in Maldive. Îl găsiți doar în Maldive. Deci dacă vreți să mâncați de It's asta, called screw pine. veniți în Maldive. Screw pine. Aici avem și prețuri, după cum vedeți. Astea sunt în rupii. Acum o să merg aici la pescărie, la restaurantul de la pescărie, să mănânc ceva, dar nu prea mă văd. Sunt negru și eu pe aici. Sper să găsesc ceva bun, la fel ca în Egipt, să mănânc. Să vedem ce au aici. Omul mi-a zis că e ieftin aici. Ia să vedem. Ăsta e restaurantul de aici. Mamă, frate. E un fel de împinge tava, numai cu localnici. O să mănânc și eu aici printre ei, că dacă mănâncă ei, mănânc și eu. Ia să vedem. You want curry? I don't want a spicy. No spicy. Then we have to. Is it right? Only Right? spicy? Is that spicy? No, I have problem in my stomach if I eat spicy. Then go expensive one. Okay, no, I can't eat spicy. You can? No, I can't. I have problem in my stomach. If I eat spicy, there's a big problem in my stomach. And how about then go? We'll go something noodles. Okay, go. Okay, bye bye.
Bă, nu mănânc aici că, deși e ieftin și arată ieftin, e condimentat și eu nu mănânc condimentat. Rupe stomacul în două. Condimentat, mă simt aici ca la Piață la Obor, ca și arată și Piața la Obor. Hai să vedem unde pot să mănânc cu $2 și ce pot să mănânc cu $2. Tell me where is the restaurant. I can take you. Okay, and I'm coming back at 6 o'clock. Yeah, Entrance, eh? black bean. În toate țările astea, scuterul e baza aici, ce am transpirat de nu mai pot. Super transpirat, ce căldură poate să fie aici, în oraș. Uite ce mașină mai nouă un pic. Uite și taxi. Și taxiuri. Ieri și aici o să mănânc eu probabil. Sper să mănânc aici. Că mi-e foame, vreau să mănânc cât se poate de repede și sunt... ce nașpa miroase. Hai să vedem. Zise orbul. Ok, stay here. Hai să vedem prețurile de aici, din Maldive, din Male, de unde ce am văzut sunt duble față de Mafushi. Și uitați un mic dejun. Cam cât costă un fresh, e dublu față de în Mafushi, 60-70 de rupii. Și supele sunt scumpe. Pizza la fel, dublu. Ce mai avem aici? Mâncarea de-a lor, paste și astea cu orez. Ia uite ce scumpe sunt. Eu am mâncat aseară cu 85 de rupii. De asta, seafood mixed green noodles. Și aici e triplu. Băi, ești nebun, e triplu aici. Deci e scumpă capitala. Mă miră, ar fi trebuit să fie mai ieftină în mod normal capitala. Mâncarea de-a lor. Și aici fructe de mare. Iarăși e scump. Foarte scump. Dar na, odată ajungem în Maldive. Ok, ăsta a fost. Hai să vă arăt, mi-am luat noodles cu fructe de mare. Da, mi-am comandat noodles cu fructe de mare. E triplu față de cât am plătit eu în Mafushi, dar o să vă arăt imediat cum arată și mâncarea aici. Sper să fie porția mare, dacă tot am plătit triplu pe ea. E și aproape triplu la preț, e și mai mică față de Mafushi. Hai să vedeți cum arată. Da? E triplu la preț, cum spuneam. M-aș fi așteptat să fie mai multă. Ok, o să mănânc cât pot de repede pentru că timpul e limitat aici. Și o să mergem în continuare să vedem orașul. Am ajuns la un parc, o să vi-l arăt imediat. Sultan Park se numește. Hai să vizităm și noi un parc din Maldive. Aici e aer curat. Hello? No, I don't have mask. No? No. Nu mă lasă să intru că n-am mască, bă, frate. Bă. Ok. Da, va arăta binișor
parcul ăsta. Eu nu mă lasă fără mască. Și n-am nicio mască la mine. Aici e locul unde locuiește președintele Republicii Maldive. Hai să vi-l arăt. Sper că nu ține nimeni nimic și aici. Și hai să ne continuăm plimbarea. Caut autobuzul care să mă plimbe pe aici prin oraș și am înțeles că e un autobuz cu etaj și să facem o tură în orașul Male. Bă, m-am tot învârtit pe aici. Nu știu dacă e bine unde sunt eu acum. Deci că stau la coadă aici pe scooter, ia uite mă, frate. O fi McDrive ceva sau benzinerie, ce faci? Ia uite mă, frate. Bă, ești nebun. Uite cum stau la rând aici. A, uite un autobuz acolo. O să traversez. Da, mă, la benzinerie stau aici la coadă. Bă, ești nebun. Unde dracu să traversez pe ce aici? E zăpăceală mare. Am ajuns aici în acest bar, am venit să beau o cola doar, nu să mănânc ceva, că am mâncat acolo la aia dublu. Și de aici avem, super tare se vede de aici de sus. Și aveți și, din ce am văzut la televizorul ăsta, aveți meciul din Champions League. Acum mă îndrept către plajă, plaja locală. Uite, aici se construiește. Plaja locală este de fapt o plajă artificială unde localnicii fac baie de obicei îmbrăcați. Wow, frate, ce mă feresc. Asta ce-o fi aici? Câte școală, da, școală. Așa arată o școală. Ia să încerc să intru și aici, să vedem dacă reușesc să intru în această școală. Școală și toată lumea poartă mască, deci e clar că eu n-am ce căuta aici. Și toată lumea poartă mască aici. Și nu o să fiu lăsat să intru. Așa că îmi continui drumul spre plaja de hai pe aici. Croitorul roșu. I-am făcut mâna croitorului roșu. Verde, pardon. Green e verde, nu roșu. Ia să vedem pe unde iese pe aici. Da, hai că m-am băgat pe strada asta îngustă să ajung undeva mai rapid pe bulevardul mai larg, să pot ajunge mai repede la plajă. Mamă, e pe strada asta, parcă au luat toate mașinile pe aici. Hello! Și mă feresc și de mașini și de scutere, știi? Nu știu de ce să mă feresc mai întâi. Dar sper totuși să ajung în timp util și la plajă. Ia uite, în spatele meu vine altă mașină. Hai să-i facem loc să treacă.
Stai că dacă stau după toate mașinile nu mai ajung. Miroase la mâncare aici. Da, aici e un restaurant. Grill, nu știu cum ăsta de aici. Hello! Aoleu, ce stai de așa. Stai taxi, hai că acum vin numai scutele, ia uite. Ia uitați ce e în față. Deci efectiv n-ai pe unde să mergi, că în partea dreaptă aici sunt scuterele astea puse și n-ai cum să treci. Iar aici, dacă mai vine și o mașină, trebuie neapărat să-i faci tot. Mamă, și până în capătul ăla acolo mai am o grămadă de mers. Ia uite, e blocaj, băi, ești nebun, e blocaj aici. E blocaj de scutere aici, incredibil. Nu se poate, n-am mai văzut până acum așa ceva. Să fie blocajul ăsta de scutere aici. Incredibil ce țară. E la fel ca la noi, doar că sunt scutere. Și miroase ca dracu, miroase numai a fum, a gaz de ăsta. Scutere. Ai, ai, ai. Acum urmează partea cea mai interesantă. Procedează trecerea aici. Hai să vedem cum se înțeleg oamenii și ia uite frate ce e aici. Băi, ești nebun. Mama ta, Doamne, ce e aici. Ești super tare aici. Ești nebun ce e aici, frate, e incredibil. Și acum merg drept și ajung la plajă. Dar ce aglomerație e aici? Sincer, pe mine mă încântă chestia asta, mă fascinează. Am fost fascinat de aglomerația asta pe care am avut-o pe strada aia acolo. Cred că am stat vreo 10 minute după ei. În continuare sunt în drumul spre plajă, care e destul de departe, observ. Cred că de acolo o să iau un taxi până la port, să nu pierd speedboat-ul pentru întoarcere, pentru că următorul e abia la 10 și sincer n-am ce să fac până la 10 aici. E întuneric și nu cunosc, deși sunt convins că e sigur țara nu o să am probleme, dar e mai bine pentru mine să umblu doar ziua pe aici. Sunt destui. Uite bă, ăsta era autobuzul bă, care îmi trebuia și nu l-am găsit. Ăla e. Dar ăștia stâmpiți și nu știu să-mi explice. Ăla era autobuzul care făceam turul cu el. Cred că și asta e tot o plajă locală. Ia să vedem. Da, tot. Da, și asta tot artificială e. Și da, sunt oameni care fac baie în ea, dar sunt localnici. Și uitați, acolo sunt îmbrăcați. Bă, eu n-am înțeles deloc legea asta. De ce să intri tu îmbrăcat în apă? De ce să intri îmbrăcat când toată lumea face baie dezbrăcat? Unii chiar și de haine și de costumul ăla de baie. Da, nu mi se pare normal să... Deci, pentru asta am venit aici, pentru plaja asta. Super. Super, super. Și aici lumea s-a promenat, acolo niște băieți dau la pește. Cine știe ce-l prinde ei pe acolo. Uitați, soarele apune acolo, frumos, se vede frumos. Ia să ne uităm pe asta un pic. Ce avem noi aici? Nu avem nimic.
Interesant. Deci am văzut și una din plajele locale, mai e una în capătul celălalt al insulei, iar asta se numește, după cum vedeți aici, Ras Fano. Ras Fano. Și probabil că acolo scrie în limba lor, în partea cealaltă. Bun, ca asta a fost, de asta am venit eu până aici. Acum trebuie să merg spre port și uite, deci eu am luat-o în partea greșită. Uite, autobuzul, eu cu ăsta trebuia să mă plimb ca să văd tot orașul din autobuz, dar acum e târziu și nu mai am timp să-l văd. Poate o să mai vin vreodată pe aici și o să-l văd. Dacă nu, asta e, oricum am văzut în mare cam ce e aici în oraș, în Male. Iată că în drumul meu spre Speedboat am dat și de Curtea Supremă de aici din Maldive, care arată așa. Bineînțeles că e închisă la ora asta, ia uitați trafic, deja a început să se aglomereze bine. Asta e o stradă cumva mai secundară, dar pe cea pe care am mers eu era full. Deci revenim, asta e Curtea Supremă a Republicii Maldive. În zona asta, din ce am observat, sunt mai multe instituții ale statului. Sunt și bănci, după cum vedeți aici, Banca Islamic Maldive, Islamic Bank. Probabil că asta e o zonă mai centrală, pentru că blocurile sunt altfel aici. Sunt diferite un pic față de ceea ce am văzut eu pe acolo. Uite cum mă chem să traversez. Bă, frate, mai vine și eu chiar la neară ăla care aveam scăpat de el. Că nici n-am timp să cumpăr ceva de la el. Dacă vreau așa. Hai că mă apropii ușor de barca rapidă, să nu mai vorbesc în engleză. A fost, se termină plimbarea mea aici în capitala Republicii Maldive. A fost o experiență unică pentru mine, deoarece e prima capitală din Asia pe care eu o vizitez și a fost o experiență wow, mi-a plăcut tot aici. Și aglomerația, și mâncarea, deși mi-a dat la pui în loc de fructe de mare. În fine, una peste alta mi-a plăcut, deși au fost doar câteva ore. Închid vlogul despre Male, capitala Republicii Maldive aici. Vă mulțumesc în primul rând vouă că mă urmăriți, chiar și cei care nu dau like, chiar și cei care dau like. Nu uitați să vă abonați la canalul meu, apăsați și pe clopoțel pentru a fi la curent cu toate noutățile. De aici din Male, Maldive, vă pup și vă iubesc pe toți și nu uitați, vizitați Maldive, că e wow! E wow!